Curățătoria chimică și ecologică, denumită Bob de Rouă, va fi deschisă la poalele dealului Patriarhiei. Destinația principală este aceea de a spăla veșmintele bisericești, mai ales că acestea nu pot fi puse la un loc cu rufele obișnuite. Cu ele preoții slujesc în altar, se pot murdări de mir, pot avea firmituri de anafură și atunci apa care se folosește la spălat se aruncă de obicei la loc curat, de obicei la rădăcina unui copac. Tehnologia folosită este curățare uscată. Aceasta nu folosește apa, ci numai anumite tipuri de solvenți speciali. În plus, este cel mai sigur mod de a curăța hainele fără a le deteriora. Se spală doar la mână, pentru că la mașina de spălat broderia va suferi, materialul se va lărgi, veșmântul nu va mai arăta așa ca înainte. Curățătoria va avea 4 utilaje ecologice, dintre care unul doar pentru straiele preoțești. Celelalte vor fi însă folosite pentru a curăța hainele clienților de rând. Ar fi trebuit mai mult de credință să se ocupe de mai mult de cei amărâți, nu? Sau de ajutor, mai mult business-ul, să lase pentru alții. Patriarhul cred că ar trebui să ocupe mai mult de cele sfinte decât cele lumești. Numai că nu sunt afișate nicăieri prețurile la care enoriașii își pot spăla rufele. Spălătoria, deja dotată și funcțională, va fi sfințită joi. Curățătoria chimică ecologică este deținută de Arhiepiscopia Bucureștiului prin firma Țarina Păstorului.